venit într-o călătorie de poveste pe malul lacului Como. Am pornit din San Giovanni, am descoperit eleganța grădinilor de la Villa Melzi din Bellagio, ne-am rătăcit cu bucurie pe străduțele colorate din Varena și ne-am întors acolo unde totul a început. Peisaje spectaculoase, momente autentice și un vibe care sigur o să vă cucerească. Bun venit la lacul Como! Salutare, dragilor! Noi suntem Bugibi în vacanță. Suntem un cuplu pasionat de călătorii, de aventuri și de locuri ascunse care ne-au captivat inimile. Pe acest canal vrem să vă arătăm lumea prin ochii noștri, să descoperim împreună colțuri de rai, culturi fascinante și momente de neuitat. Așa că, dacă și tu iubești călătoriile, abonează-te și haide să trăim aceste experiențe magice împreună. Bună dimineața! Ne aflăm în Como San Giovanni. Am luat trenul exact de lângă cazane de la noi și am plătit 10,40 € pentru amândoi. Doar dus. Am zis că nu ne vom întors, că nu știm exact la ce oră ne vom întoarce. Vrem să explorăm mai multe. Așa că am luat frumos la pas. Tot am ieșit din gară și am trecut prin acest parculeț frumos și cred că ne îndreptăm către prima bazilică pe care vrem să o vizităm. Dragilor, am ajuns în Bellagio. Am încercat să luăm barca, dar era mult prea aglomerat pentru noi. Drept urmare, ne-am urcat în autobuz, în C30 și am venit în Bellagio. Biletele le puteți achiziționa și din autobuz de la șofer sau vă puteți instala aplicația, o să vă zic care, și anume Drop Ticket, și din ea vă puteți lua biletul către Bellagio. Tot am plătit pentru amândoi 4,10 € și 10? Da, 4,10 €. Încercăm să vizităm Villa Bellagio și drumul până aici a fost cu peripeții. Este foarte, foarte strâmb drumul și șoferul mergea destul de tare, aș putea să zic. Dar a fost interesant și frumos în același timp. Am reușit să vedem inclusiv din autobuz vila lui George Clooney, care era pe partea cealaltă a lacului. Dar frumos.
chiar frumos drumul până aici. Villa Melzi. €10 single biletto. Thank you very much. Hai că am primit ceva. Am primit o mapă, cred că. Hai să vedem. Da. Din grădini, știi? Aici e vila și toate celelalte plante din grădina botanică și sculpturile și arhitectura. Biletele, da? Și aici am mai primit... uite, ne face o prezentare, o scurtă prezentare în italiană, engleză și franceză. Da, cam asta primim. Și sunt germană, portugheză, Chineză. nu știu, ceva... N-aș putea să zic dacă e mandarină sau altceva. Hai să vedem cât de frumoasă este grădina. Ce frumos sunt! Villa Melzi a fost construită în anul 1808 și 1810. Da. În stil neoclasic de arhitectul Giocondo Albertoni și a fost construită pentru Francesco Melzi de Ril, care era vicepreședinte al primei republici italiene sub Napoleon la acea vreme. Grădinile sunt amenajate de către Luigi Canonica și Luigi Villoresi și ele se întind de-a lungul lacului cu aceste alei extraordinar de frumoase și plante ornamentale. Și am văzut și acel iaz japonez cu nuferi, arțar japonez, cedri, azalee și multe alte plante extraordinare. Foarte frumos. Programul de obicei la Villa Melzi este deschis zilnic începând din luna martie până în octombrie, începând cu ora 10 până la ora 19 și ultima intrare undeva la 18:30. Și ați văzut că tariful de intrare era €10 pe care și noi l-am plătit și încercăm să ne bucurăm
de grădină. Foarte frumos, foarte multe embarcațiuni pe lac, foarte multe. Capela, cunoscută sub numele de Capela Gentilizia di Villa Melzi de Ril, a fost construită între anii 1808-1820 la cererea lui Francesco Melzi și interiorul, după cum vedeți, avem 3 monumente funerare impresionante. Cea a lui Francesco Melzi de Ril, a lui Giovanni Francesco Melzi, care era tatălui Francesco, și mai avem monumentul lui Ludovico Melzi, care se presupune că ar fi fost nepotul lui Francesco. Toate aceste sculpturi din marmură, împreună cu altarul sobru și cupola elegantă, sunt exemple rafinate de artă neoclasică discretă, cu o frumusețe deosebită și profundă. Intrăm acum în antiquariumul vilei. Avem aici artefacte vechi de mii de ani. Practic sunt câteva încăperi unde avem expuse obiecte care fac parte din colecția personală a lui Francesco Melzi de Ril. În timpul vieții sale a adunat o colecție valoroasă de artefacte antice, de busturi romane, vase grecești, sculpturi funerare și alte piese inspirate din antichitate, pentru că avea o pasiune pentru cultura clasică. Chiar suntem surprinși să găsim aici urnele funerare, amforele și sculpturile expuse cu atâta discreție și rafinament. Printre exponate găsim turnuri, simboluri ale puterii militare din perioada napoleoniană, dar și obiecte de artă, și cu asta se încheie vizita noastră la Villa Melzi. Eu zic că a fost un loc deosebit care ne-a surprins prin liniște, rafinament și istorie. Deși ne-am așteptat să putem vizita și interiorul, trebuie să știți că acesta nu este accesibil publicului. Însă ne-am bucurat din plin de grădinile superbe, cu vegetația asta exotică și alei care ne-au invitat la o plimbare. Până la capelă, unde odihnește familia Melzi, și la antiquarium, care a fost plin de povești fascinante. Și mă bucur că ne-am plimbat printre nuferi, am descoperit sculpturi impresionante și am trăit o experiență care îmbină natura cu arta și istoria într-un mod absolut special. Dacă v-a plăcut vila, nu uitați să dați un like, să vă abonați și să ne spuneți în comentarii ce v-a impresionat cel mai mult. Iar de aici, noi ne îndreptăm către centrul vechi al Bellagioului și ulterior către următoarea destinație, așa că rămâneți alături de noi!
Și ca de obicei, fără să ne facem planuri, dăm peste surprize. Cred că este o expoziție de motociclete retro și ce faine sunt, deci wow! Conosco un paradiso meraviglioso dove crescono fiori, verdure e frutta, una terra fatta per amplificare l'amore, un paese fatto anche per la musica. Italia, Italia, il paese d'adozione del mio cuore, un paese dove il sole scalda la nostra felicità, regno della pasta, della pizza e del gelato, una terra profumata dove la vita è così bella. Conosco un paradiso meraviglioso dove crescono fiori, verdure e frutta, una terra fatta per amplificare l'amore, un paese fatto anche per la musica. Italia, Italia, il paese in adozione del mio cuore, un paese dove il sole scalda la nostra felicità, regno della pasta, della pizza e del gelato, una terra profumata dove la vita è così bella. Regno della pasta, della pizza e del gelato. Am ajuns în Varena, am luat ferry și am plătit 9,20 € pentru amândoi și urmează să explorăm și Varena. Mergem în sus sau? O să vedem. Foarte colorată și frumoasă. Foarte colorate și frumoase toate căsuțele și aici. Și avem aceste străduțe cu pavate, cu piatră. Superb! Dacă nu vreți să vă rătăciți pe străduțele din Varena, așa cum am făcut-o noi, aflați că aveți și câteva obiective pe care le puteți vizita aici. Începem cu Castello di Vezio, care este, am înțeles, o fortăreață destul de cochetă, aflată sus pe un deal, care oferă o panoramă superbă asupra lacului Como. Dar vă recomandăm să luați biletele online, altfel riscați să pierdeți timp stând la coadă, mai ales în acest sezon, pentru că noi am văzut coada de departe și am zis pas. Tot în Varena puteți vizita și Villa Monastero, care seamănă destul de mult ca stil cu vila pe care am văzut-o în Bellagio. Are tot așa grădini elegante și un interior istoric impresionant. Însă, cum timpul nostru în acest city break e destul de scurt, am ales să ne bucurăm de vibe-ul autentic al locului, să ne pierdem pe
străduțele înguste și colorate, să ne oprim pentru un panino cu vedere la lac și așa am lăsat Varena să ne arate ritmul ei, liniștit, romantic, cu acel farmec aparte italian. Satul acesta idilic, Varena, a fost fondat în secolul al VIII-lea de pescari care s-au refugiat aici după distrugerea insulei Comacina. Însă de atunci să știți că locul cred că a păstrat un aer poate liniștit, dar deși este destul de multă forfotă din cauza turiștilor, eu zic că are o frumusețe aparte. Una dintre cele mai frumoase plimbări din Varena a fost și este această pasarelă suspendată pe marginea lacului. Se numește pasarela Giorgio Monaco, cunoscută și ca promenada îndrăgostiților. E un drum absolut spectaculos care te conduce dinspre gară, spre centrul vechi al satului, lăsând la o parte aglomerația și cu siguranță te poți bucura din plin de această priveliște spectaculoasă și deosebită asupra lacului Como din dreapta și a munților din fundal. L'Italia, Italia, il paese d'adozione del mio cuore. Un paese dove il sole scalda la nostra felicità. Regno della pasta, della pizza e del gelato. Una terra profumata dove la vita è così bella. Una terra profumata dove la vita è così bella. Ne-am întors în Como San Giovanni să vedem de fapt Duomo așa cum le-am propus de dimineață. Construcția acestei frumoase catedrale a început în anul 1396 și a durat aproape 4 secole. Din păcate, nu avem șanse să o vizităm pentru că este închisă. Chiar ne-ar fi plăcut să o putem vizita și pe interior. Ador însă felul în care sunt îmbinate elementele gotice cu această fațadă din marmură albă, plină de detalii fine și elegante. Iar atmosfera de aici este incredibilă, la ora aceasta nu este nici prea aglomerat, iar totul în jur este elegant și cu foarte mult bun gust.
Însă dacă voi ați reușit să o vizitați, lăsați-ne un comentariu și spuneți-ne cât de impresionantă este pe interior, pentru că suntem chiar curioși. Și am ajuns, cred că, la final. Practic aici se încheie și city break-ul nostru din Milano. Sperăm că v-a plăcut traseul nostru și că v-am inspirat pentru următoarea voastră escapadă italiană. Și dacă îl auziți pe băiatul acesta care cântă în fundal, deci wow, mie mi s-a făcut pielea de găină de câteva ori. Cântă Despacito. Cam asta înseamnă Italia, nu? Emoție, artă, surprize practic la tot pasul. Revenind la ale noastre, vă pupăm, vă mulțumim că sunteți alături de noi și nu uitați, dacă v-a plăcut vlogul, dați un like, abonați-vă și lăsați-ne un comentariu. Și nu uitați să vă colorați viața cu amintiri prețioase. Noi asta facem. V-am pupat!